Salut și bine v-am regăsit pe acest canal, numele meu este Iani și astăzi un car vlog. Mai vorbim, mai discutăm despre... Nu știu despre ce să vorbesc, adică n-am idee de absolut nimic, am bate soarele în ochi, nu văd absolut nimic în față și nu cred că v-ar deranja dacă trag și asta puțin, dar nu. Dar nu cred că mai vedeți nimic. Că s-a văzut tot, doamne, iată. Deci acesta este un Mercedes Sprinter 2.2 Turbo. Chiar nu știu câți cai are exact, dar cum să zic, din testele pe care le-am făcut cu această mașină, ca să le zic așa, este o mașină foarte bună. Deci se merită, deci a meritat fiecare bănuț. Noi am avut și un Mercedes 2.2 clasic din anul 90 și ceva, mai știu, 98 parcă. Și acela a mers foarte bine. Acesta are un consum puțin mai ridicat față de acel model, fiind și turbo, dar are o cutie în 6 rapoarte. Mașina nu este de viteză, ca să ne înțelegem. Deci mașina nu fuge, nu... Ce-a făcut aici? A spart baia? Deci nu este de viteză, ca să ne înțelegem. Mașina undeva la 190, 100, 110 maxim. Aceste mașini sunt de greutate, de pus greutate pe ele, adică am avut 4 tone jumate pe ea, vin de la Brăila. Deci dacă vreți să vă cumpărați această mașină, eu vă recomand. Este o mașină bună, o mașină rezistentă. Adică aici contează și cum o nimeriți, dacă a fost exploatată într-un mod brutal, poate, așa, na. Fiecare mașină are problema ei. Nu cred că veți găsi niciodată o mașină perfectă. La basculare poate ceva, un cilindru sau pompa chiar. La ce s-a umblat a fost deci schimbul de ulei și filtre. Deci acesta se face la fiecare mașină pe care o cumperi prima dată. Deci schimbi filtre, ulei și tot ce trebuie. Și am mai avut un amortizor pe dreapta. Mai are un arc, trebuie schimbat. Pe spatele trebuie schimbate amândouă. Am avut crucea cardanică ruptă. Din cauza aceasta am avut probleme la cardan, pentru că mecanicul a decis să pună, negăsind o cruce cardanică pentru acest model, a pus o cruce cardanică mult mai mică și din cauza aceasta a avut joc. A avut joc, s-a stricat cardanul, a trebuit dus la rectificat. Acum mașina la momentul actual nu mai are nicio problemă, dar cam astea au fost problemele. Na, fiecare cum o întreține așa o are. De acum acolo, dacă o întrețin, deci nu văd absolut nimic. Mașina o ai în regulă, mașină bună, deci nu știu, eu o laud pe asta, pentru că am avut și modelul anterior, cel din 98, un 2.2 clasic, consum redus la mașina aceea, deci aceea mergea mai mult pe aer, nu mergea pe motorină. Aceasta, da, într-adevăr, consum mult mai mult, consum undeva la 12%. Na.
merge să ducem niște lucernă la vițele. Așa. Bun, băieți, să mă urc sus, dau niște lucernă jos din mașină. Să mai încolo. Aceea, mă dau jos. Oh, așa. Oci. După s-a încurcat aici. Stai, bă. Să dau aceea. Oh! Olea. Te dau lucernă, oh. Nu faci. Îți dau eu drumul, te dau lucernă. Așa. Deci asta e lucernă, ultima coasă acum tăiată. Deci cam așa arată. Deci e verde. Așa. Să mergem și mai încoace. Și avem și aici. Imediat. Să spunem încoace. Aceeași lucernă. Da, să așa puțin că să încurc aici. Uite, pleacă. Și cam așa arată. Mai bun de atâta, nu cred că se putea. Nu să le aduci niște apă. Pe când mai este de adunat. Pe una s-a mai uscat și am îmbalotat-o. Mergem acasă să vară și baloții. Dar așa că s-a speriat. O să încurce apă, dar când le eu apă, le descot. Asta și dăm cu spatele. Asta și cu două și cu spatele. Așa. Ce o luăm așa. Aici asta am pus și lucerna. Așa, bun. La porci. Cotețul la porci. Și aici va sta până... Bine, mai ia și soarele. Și aici va sta până se va da animale. Oricum se dă repede și tot ce e aici se va da foarte repede. Bun. Am cărcat o mașină de gunoi.
Mă duc să o duc acum și după aceea vedem ce mai facem. Oricum vă o să vedeți mai multe secvențe din mai multe zile filmate, ca să ne înțelegem, ca să știți. Deci, pentru că n-am avut nimic mai interesant așa să filmez într-o singură zi să vă pun. Și așa că am filmat mai multe zile și le voi uni între ele. Și voi face un videoclip mai lung. Am avut zile în care n-aveam ce să filmez și am zis, băi frate, hai că filmez mai multe cadre. Filmez în mai multe zile și așa că le fac eu și fac un videoclip mai lung. Cei care aveți vaci, aveți adăpători la vaci automate, să-mi lăsați și mie acolo în comentarii ce marcă ar fi cea mai bună de adăpători. Că v-am zis că vreau să pun adăpători și chiar nu știu de care să pun. Și de aceea vă întreb pe voi. Cei care aveți, desigur. Sau cei care știți. Băi, nu fac nimic așa. N-aș pare, aia, o murdăresc o leacă. Ce să-i fac? Nu, ce să-i fac? Că o bag acolo. Merg și-o mai încet. Mai avem puțin șternă și cu gunoiul. Mai avem în partea aceea la alea cu 2. Mai avem de scos. Și mai avem o leacă la acolo de scos. Gunoi. Adică 2 țarcuri mai avem. Și am terminat în sfârșit anul acesta cu gunoiul. Vom vedea la anul ce va mai fi până atunci.
pe drum. Mergem acasă. Vedem ce mai facem azi, după cum v-am zis. Mâncăm și noi 1:30. Câte mă? 1:30. Mi-e foame. Mă duc mănânc. A doua masă pe ziua de azi. Mai mănânc până aseară. Mănânc, frate, eu mănânc mult, mă. Ca să am forță. Gunoiul ăsta cere mâncare, măi, frate. Ca să știți. Orice faceți trebuie să mâncați, mă, frate, ca lume. Mâncați ca lumea, beți apă. Și așa da, chef de treabă. Dacă nu mâncați și nu beți apă, nu-i nimica. De unde să aveți poftă de muncă dacă voi nu beți apă și nu mâncați? Bun, băieți, și cred că aici o să termine și acest videoclip. Ce să vă zic, spor la treabă și o să ne vedem data viitoare. Pa!